dezbatere, arătându-vă de ce echipa afirmatoare nu a prezentat astăzi un caz valid și de ce această problemă, de fapt, nu există. Avem o principală arie de conflict în această dezbatere pe care ne-am identificat-o și anume aria problemei. Am observat că această problemă cere ca elevii să nu își respecte cultura generală. Practic, pentru a ajunge în liceu în acest moment, după cum s-a spus că nu se va schimba metodologia, elevii trebuie să plece cu un pachet de cultură generală, după cum au arătat negatorii în această dezbatere pe tot parcursul. Acest fapt implică că elevii trebuie să iasă din școală cu acest pachet, iar dacă elevii se axează doar pe câteva materii pe care ci le aleg la vârsta de 13-14 ani, ceea ce au afirmat și au demonstrat negatorii că această vârstă este una insuficientă, elevul nu este destul de matur la această vârstă, practic ignoră restul materiilor. Aceste 30% cu care se propune să se păstreze un control asupra învățătorii este, consideră negatorii, un raport foarte mic, pentru că avem elevi care se vor axa, dacă doresc, biologie și chimie, pe biologie și chimie. Și vor da română pentru că este obligatorie. Însă, în acest moment, de ce nu există problemă? În acest moment, avem un examen care probează, după cum au demonstrat colegii mei, aptitudini. Adică avem nevoie de română și echipa afirmatoare a fost de acord cu asta. În viață avem nevoie de matematică, indiferent ce am dorit să facem. Fie că mergem la piață, fie că lucrăm prin casă. Dacă avem un pătrat cu anumită latură, s-ar putea să avem nevoie și de radicali. Dar avem nevoie de geografie pentru a planifica o călătorie. Avem nevoie de istorie pentru a putea stabili raționamente bazate pe fapte. De aceea considerăm că această problemă prezentată de echipa afirmatoare, și anume existența unei incompatibilități cu profilul, nu există. Și ea, acest plan, produce foarte multe dezavantaje. Am dorit să menționăm și că costurile au apărut doar la vorbitorul 2 afirmator, ceea ce este relativ târziu pentru această dezbatere. Au considerat că aceste costuri nu sunt vitale, însă, fără a avea costuri, nu putem face o balanță obiectivă între avantajele aduse de un plan și dezavantajele și eficiența acestui plan. De asemenea, avem și foarte multe dezavantaje evidențiate în plan de-a lungul acestei dezbateri. Avem faptul că acești consilieri sunt niște prezențe extrem de misterioase, nimeni nu știe exact ce se întâmplă cu acești consilieri de fapt. S-au pus foarte multe întrebări privitoare la acești consilieri la care nu s-a răspuns pe parcursul dezbaterii, rămân practic în umbră. De asemenea, avem și faptul că elevii la 13-14 ani se bazează foarte tare pe autoevaluare conform planului afirmator. Însă, la vârsta aceea, este foarte posibil ca elevul să nu facă o decizie corectă. Au încercat și cred că au și reușit echipa negatoare să demonstreze că un copil la acea vârstă nu poate lua decizii care să influențeze tot restul vieții. De asemenea, nu s-a specificat ce se întâmplă dacă elevul dorește să își schimbe profilul. Acest lucru s-a spus că va fi făcut exact ca acum prin niște diferențe, însă acesta este un dezavantaj clar, faptul că ei se bazează pe anumite materii și este mult mai greu să se readucă la același nivel. De aceea considerăm că, având în față o problemă inexistentă, niște costuri care au apărut doar foarte târziu în dezbatere și care nu ne-au permis să facem o balanță corectă pentru a vedea care sunt avantajele, cât costă și ce se va întâmpla cu acest caz, eficiența acestui caz, avem dezavantaje, cum ar fi faptul că un copil nu își va alege singur, nu va putea să-și aleagă coerent la vârsta de 13-14 ani profilul pe care dorește să-l urmeze. Avem consilieri de care nu știm ce trebuie să se întâmple. Avem, referitor la o altă problemă acestei dezbateri, cu blamul, cu cauza. Dacă nu avem o problemă, atunci nu avem nici cauza care provoacă acea problemă. Lipsa focului, în acest caz, problema este și lipsa fumului. Deci, nu înțelegem de ce s-a marșat atât de mult pe acest blam în momentul în care s-a dovedit că problema nu există.
De aceea considerăm că planul echipei afirmatoare nu este unul viabil și nu ar trebui pus în aplicare funcția asta.